Șor, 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 cam ce spune. Hai că se joacă cu... Prezintă Miții și ăla micu este Blue. Balonaș. Balonul. Ea e Ginger. Ginger. Iar ea e Biuța. Ea este Bee. Albinuța, că e cea mai mică. Și cea mai rea. Ea este Blackie. Și ea este Princess. Hai să vedem, semănăm cu mami. Întoarce-o puțin. Mușcăciozul. Mușcăcios. Princess, hello. Și eu îmi spăl surioara. Care doarme, sărac. Ce fomică! Ginger, adică turtă dulce. Opa, stai! Cu capul ăsta. Au, au, prinses! Prinses! Termină! Băi, frate, am stricat filmul. De ce? Da, Miții? Ții, Miții? Miții! Masa? Da, Miții. Filmăm copilașii tăi. Da. Miții cu coadă frumoasă. Da, Miții. Da, Miții. Vreau și pe ea să o filmez. Da, uite că o filmez. Lasă-mi în pace. Da, prințesă. Lăsăm în pace cureaua. Le plânge. Biuțu! Cine plânge? De ce plângi, biuță mică? Ce frumică? Vrei lăptic? Puțin răsfăț. Ai ușor. Hello.